ziua, mă numesc Daria și astăzi o voi arăta cum îmi iau eu notițe. Acum aproape un an, așa îmi luăm notițe. Titlurile erau scrise cu stilouri, rareori subliniate cu carioca. Informația în sine era foarte amestecată și foarte greu de descifrat. Însă, după ceva timp, așa arată notițele mele. Titlurile sunt mult mai ușor de înțeles, informația în sine este mult mai bine structurată, cu informația importantă subliniată cu o culoare diferită sau încadrată, iar schemele arată cu siguranță mult mai bine. Acum vă voi arăta câteva metode de a vă lua notițe. Una dintre ele este metoda Cornell. Această metodă presupune împărțirea paginii în 3. Partea din mijloc este pentru notițe, notițele generale. Partea de pe lateral este pentru ideile principale și partea de jos pentru un rezumat al paginii și întrebări. Aceasta este metoda Cornell. A doua metodă este metoda mapei minții. În această metodă vei ilustra conceptul principal în mijloc, iar mai apoi vei conecta de acesta ideile secundare, care pot fi de asemenea conectate între ele sau pot avea informație suplimentară. Această metodă nu poate fi folosită pe cont propriu, ci ca auxiliar. Metoda pe care o folosesc eu cel mai mult este metoda indentării. În această metodă, conceptele care se subordonează altor concepte sunt scrise mai la dreapta față de acestea. Această metodă este ideală dacă vreți să luați notițe rapid, dar totuși să aveți informația organizată, acest lucru fiind foarte ușor de făcut. Pentru metoda coordonării pe culori, puteți folosi pixuri sau evidențiatoare de culori diferite pentru a reprezenta diferite tipuri de informații. Această metodă este de foarte mare ajutor atunci când revizuiți notițele, deoarece este foarte ușor de identificat informația necesară. Ustensilele pe care le folosesc eu sunt un pix de la Artline Sticks, un pix de la Bic și un albișor și câteva pixuri colorate pe care le-am găsit foarte ieftin. Depinzând de metodă, veți avea nevoie și de evidențiatoare, un creion mecanic și o gumă. Acum voi lua niște notițe, ca exemplu, aceste notițe sunt despre psihologie, mai exact despre tulburările de atenție. După cum vedeți, am folosit un pix de la Artline Sticks ca să scriu titlul într-un font caligrafic, cursiv, și cu un pix albastru am făcut niște linii de decor lângă acesta. Pentru subtitlu folosesc din nou culoarea principală și scriu cu majuscule, iar informația importantă o scriu cu albastru. După cum vedeți, folosesc alineatele pentru a separa informația și din nou folosesc pixul albastru pentru a scrie un alt subtitlu, de fapt tulburările în sine, și numele acestora, precum și cazurile în care apar, sunt scrise tot cu albastru pentru a le diferenția de restul informației. Acest lucru este foarte important atunci când revizuiți și vă trebuie poate doar denumirile și cazurile în care apar. Pentru percepție folosesc din nou un subtitlu cu majuscule albastre și o împart în mai multe categorii printr-un fel de mapă. Acum, ca și bonus, vă voi arăta câteva titluri pe care le puteți face. Puteți lua un evidențiator sau o cariocă și să scrieți cu majuscule, iar mai apoi să faceți niște umbre cu pixul negru sau cu stilou. Puteți să luați un pix special și să scrieți un titlu caligrafic. Dacă nu știți ce înseamnă caligrafie sau cum să o faceți, puteți urmări videoclipul meu anterior. Puteți de asemenea să luați un pix pentru caligrafie, să scrieți un titlu în cursiv, iar mai apoi să folosiți un pix colorat pentru a trage niște linii lângă pentru ornament. Din nou, folosind un evidențiator, puteți să scrieți cu majuscule, iar mai apoi, folosind un pix special de caligrafie, puteți să adăugați niște cursiv peste.
Puteți de asemenea să scrieți cursiv, iar mai apoi subtitlul să-l scrieți cu un pix colorat și cu majuscule. Dacă vreți ceva mai interesant, puteți folosi un banner alcătuit din niște linii cu pix colorat, titlul fiind în centru și foarte bine evidențiat de acestea. Dacă vreți un videoclip despre bannere, puteți să îmi lăsați în comentarii. Asta a fost tot. Dacă ți-a plăcut, abonează-te, apasă pe clopoțel ca să fii notificat de fiecare dată când postez, urmărește videoclipul anterior, care este tot ce trebuie să știi despre caligrafie, dă un like și comentează ce videoclipuri ai vrea următoarea dată. La revedere!